pornit distorsiunile în lume. Delegăm centurile și drum bun. Avem grijă, nu unii de alții, nu mai e. Avem grijă unii de alții. Avem grijă de noi, ce vedem și să nu ne speriem, să fim curajoși. Ieri seara am avut prima distorsiune și a fost foarte puternică. Și deja mai având înainte și trecând prin ele cu greu, vezi ce înseamnă să ai o experiență extraordinară. Și am simțit-o ieri foarte puternică, mă uitam pe YouTube ceva și ce îmi place și vibrez și sunt de acord și unele lucruri cu ce aud, ce văd, mă ajută, mă inspiră, mă așa. Și la un moment dat se întâmplă altceva, văd altă imagine. Tot omul ăla și tot cumva nu atât transformat la față cât mesajul care îl transmite. Și am zis, opa! Și e foarte puternic, adică e transmis nu nu pur și simplu ai văzut ceva schimonosit și a, ok, nu, e foarte direct, e concret, e pentru fiecare separat. Dacă altul s-ar uita, ar vedea altceva și tot așa. Și să fim pregătiți și e foarte puternic și adânc și dureros și lovește foarte puternic așa în. Și știu că e greu să fii pregătit, nu poți să fii pregătit, că nu te aștepți la ce se întâmplă și vine, dar pentru asta m-au pregătit meditațiile și exercițiile, cum respirăm, cum gândim, cum. Fantastic. Nici nu vreau să mă gândesc dacă. Atunci când sunt energiile puternice și distorsionate, omul când se uită la ce am spus eu și nu mai recunoaște și vede altceva. Da, eu reacționez la așa ceva ușor, pun punct și nu mă mai uit la ce m-am uitat și mi-a plăcut și dacă s-a distorsionat, nu mai pot. Cumva mi se ceva acolo. Așa e și în relații, cred că, când se distorsionează și nu mai poți să vezi omul ăla sau nu mai poți să. De-aia trebuie să avem răbdare și asta trece. Și e foarte puternică și, într-adevăr, e dureroasă, e adâncă și numai de noi, de fiecare, depinde, nu mai merge să. Nu poți să ajuți pe nimeni. Mai zic încă o dată, se salvează fiecare cum poate. Și cu grijă și răbdare și un ceai și am cafea acum și o carte și asta e. Și cât mai în noi, cât mai în. Și eu mi-am găsit, eu dacă ceva îmi place sau ceva mă ține sau ceva simt nevoie că trebuie, eu fac filmulețe. Că rezonează, nu rezonează, că se uită, nu se uită. Nu. Eu am găsit asta. Dacă cineva, cuiva îi place, be my guest. Oricum nu are timp nimeni, că are viața fiecăruia, e foarte, acum e foarte, fiecare om e o lume, a și fost, noi n-am știut, da. Energetic am fost blocați și n-are, nu e vina nimănui, faza e că, nu e, faptul e că, faptul e,
Nu e vina nimănui pe pământ ce s-a întâmplat, dar nimănui. Lucrurile s-au întâmplat cum s-au întâmplat, au fost blocaje energetice, au fost pentru că, de aia că, nu-i mai găsim de capăt și nu o să găsim niciodată, pentru că lucrurile se transformă și ce acum înțelegem s-a transformat de mult, ce nu mai e ce a fost și, și tot așa. Și dacă s-a mai întâmplat cuiva de ieri, poate vedem. Poate eu am mai făcut meditații și lucrurile se întâmplă de câteva zile, nu știu eu. La mine ieri s-a întâmplat foarte puternic și dacă am avut-o cu 4 ani în urmă, așa, prima dată, distorsiune și mergeam pe stradă și veneam cum cineva scoate un pistol. Mi-aduc aminte acum, o să cred. Da? Distorsionare totală. Așa. Eu le văd ca și acum le-am văzut, dar aveam un fel de, nu știu, are grijă Universul cumva, ți arată distorsionarea, asta ți se întâmplă, dar în tine iese afară, se proiectează. E așa, ce, așa, distorsionare, e ăla cu pistolul, dar cumva ai un pic de control, că n-are cum să fie așa ceva sau n-are cum să se întâmple așa ceva. Un fel de, ești un pic așa, cumva, chiar dacă eram cu câțiva ani în urmă, eram vraiște aici. Și primul lucru a fost așa, e ca și cum te încearcă Universul. Deci se duce mintea și ca și cum ar trebui să vezi cât de curajos ești sau că tot vedeam la tot pas, fii curajos, fii curajos și nu înțelegeam și când mi s-a întâmplat asta zic, cred că în direcția asta, dar curajul era aici, fii curajos și ține echilibru. Asta e curajul, când auzim fii curajos, aici trebuie să vii. Așa, aici trebuie să vii. Și când am văzut, iese omul din mașină și are un pistol acolo și poate că îl scotea, nu mai știu, sau l-am văzut așa de sub. Dar nu era mașină de poliție sau nu era, un om obișnuit care a parcat la scara lui. Și primul lucru a fost, domne, nu mi-e frică. Dacă are de gând să facă ceva, eu îi scot pistolul din mână. Cum ar fi fost dacă mă aruncam peste săracul om care el n-are nicio treabă, nicio idee și eu cu distorsiunea mea din mine în afară, proiectată, îl văd așa. Da. Deci ne legăm centurile încă o dată, de câte ori trebuie și ne luăm zborul mai departe. Ce se întâmplă? Foarte puternic. Și au mai fost de câteva ori, acum, dacă mi-aduc aminte asta, mă țin minte foarte bine și așa, și am făcut primul pas și la al doilea pas omul era ok, trecea pe lângă mine, se ducea mai departe în drumul lui, nici pomină de pistol sau de ceva. Și eu am avut o reacție. Ce a fost asta? E ca un filmuleț, așa. Un filmuleț, așa, un filmuleț. Aia sunt proiecțiile de noi. Și e ca și cum, acum trăim niște clipe, eu așa cred, ca și cum se proiectează din tine, dar Universul ți le arată ca și cum. Deci, uite, dacă proiectezi așa, ce a fost în tine, mă rog, n-ai ținut echilibru sau așa, ai gândit cine știe ce ai gândit, că sunt foarte legate, în primul rând, da. Și uite ce ai proiectat. Și se așa și distorsionându-le le aranjează cumva. Adică ele se proiectează așa. Și în timpul ăsta, cumva, universul a fost așa o clipă. Și a trecut. Bun.
Da, și atunci să vedem ce se întâmplă mai departe. Să fim pregătiți la orice, fără frică, curaj, curaj aici, curaj. Mai trece tot și cine știe cum o să se numească mai departe lucrurile, că totul se curăță. Dacă eu 4 ani am tot curățat, să se curățe colectiv, acum e... Tot depinde de noi, poate fi și așa. Să fim pregătiți, că asta a rămas. Te pregătești, meditezi, faci, dregi și când ți se întâmplă în sine să crezi ce putere poate să aibă energetică și te dărâmă, te dărâmă dacă... Și atunci toate pânzele sus, pornind să vedem cum se întâmplă lucrurile și liniștea înainte de furtună. Și acum îmi distorse unele. Deci foarte puternice, foarte puternice. Criminale. Deci omoară, omoară la propriu, la propriu omoară. Să fim pregătiți. Foarte puternic. Foarte puternic. Și ne salvăm doar fiecare cum poate. Care da. Echilibrând. Când te gândești că nu mai pot, nu se mai echilibrează, nu mai ce să mai... Foarte mult, un exercițiu extraordinar, câteva zile în urmă. Ascultat. Și m-am simțit extraordinar și de bine. Și când năpădesc gândurile, și că îți imaginezi power of chica, așa, îți imaginezi, te imaginezi tu pe tine și gândurile tale ca un nor trec așa, da? 2 minute. Deci cum? Că vin tot timpul când da, când meditezi și te le lași ca un nor să treacă. Iar un pic de atenție, nimic, nimic, nimic. Să nu simți, să nu vizualizezi, să nu te gândești nimic, da? Pardon. 2 minute. După aia, tu te dai mai în spate. Eu așa mă dădeam ca și imagine, mă dădeam mai în spate și vizualizam, mă vedeam pe mine urmărind gândurile astea cum pleacă. Dar cumva mai după aia, 2 minute, peste 2 minute, mă vedeam urmărindu-mă dintr-o parte, cum eu mă urmăresc pe mine, cum dispar gândurile și tot așa, și tot în spate, tot în spate. Și la un moment dat nu era nimic, nimeni și cumva se întâmpla un șup în aici, da? Unde e legat totul cu așa. Și se relaxa și se calma și nu mai avea, e ca și cum ai avut control, ai avut control, ai avut control, ai tot urmărit, da? Și la un moment dat parcă se întâmplă ceva și nu mai ai niciun control. Și ești ținut, nu știu cum, nu știu ce, nu știu unde. E fantastic. E un exercițiu foarte... foarte bun pentru clipele de acum. Ce vin, ce a venit.